Bună ziua și bine v-am regăsit! Astăzi v-am pregătit un tutorial cu o umplutură pentru petale. Rămâneți alături de mine până la final. Vom începe cu a realiza două fire în orizontală, prinzând buclele șnurului, dus și întors. Aceasta va fi baza țesăturii noastre. După aceea vom începe să țesem firele în vertical, prinzând de bucla șnurului, și ne vom întoarce prin cele două fire orizontale, trecând pe deasupra și pe dedesubt. Deci clasica țesătură pregătitoare pentru umpluturile petalelor. Vom lăsa câte o buclă și ne prindem în următoarea, ca să lăsăm un pic de spațiu între firele în verticală. Eu voi realiza 12 fire în verticală. Doar că veți merge nu până unde am început. Rămâne mai sus. Vedeți, cu ultimul fir în verticală nu m-am dus până la țesătura cu care am început, să zic, distanța. Deci am rămas un pic mai sus, ca să ne rămână un spațiu lateral. Vedeți, am 12 fire. Și după aceea vom începe să țesem pe dedesubt și deasupra, prinzând câte două grupuri de fire. Aceste fire în vertical. Și deci, vedeți, vom avea 6 grupuri de țesătură. Eu am aici 12 fire, dumneavoastră, în bază de cât este de mare petala, trebuie să fie tot timpul un număr par de țesătură de fire în verticală. Și vedeți, realizăm această țesătură de desubt și deasupra. Depinde câte vreți să faceți. Eu cred că voi face 7-8 rânduri, dus și întors, mă refer. Aranjați cu acul tot timpul țesătura la bază, pentru că sunt firele un pic mai adunate și ca să se aranjeze bine. Și continuăm așa, v-am spus, până la ce înălțime doriți să faceți țesătura asta. Eu o să fac, v-am spus, cred că de 7-8 ori. Vedeți, acum mă întorc și voi lăsa lateral un fir din cele două, din primul grup de pe lateral. Vedeți, am lăsat un fir și mă întorc iarăși țesând, dar tot timpul am un grup, tot 6 grupuri sunt de țesut. Deci chiar dacă primul fir mi-a rămas unul singur, voi avea tot 6 grupuri. Și la fel, deci repetăm această operație, aranjăm bine cu acul firele și continuăm. Lăsând lateral tot timpul câte un fir. Deci țesem și lăsăm lateral câte un fir. Deci poi mergem descrescând. Deci dacă am început cu 6 grupuri, după aceea vom avea 5 grupuri de fire de țesut. După aceea 4, 3, 2, până o să rămânem cu ultimul grup. Veți vedea.
Deci vedeți, acum am 5 grupuri de fire. Se repetă aceeași operație. Aranjăm firele cu acul, v-am spus, ca să arate bine și practic repetăm această operație până vom ajunge în vârful petalei, descrescând, lăsând tot timpul câte un fir lateral. Vedeți, am ajuns în vârful petalei și am rămas cu ultimele 2 fire pe care le voi țese ca o bridă dublă. Țesem până sus și după aceea vom ieși cu firul prin șnur. Vedeți, trecem prin fir, pentru că acum în spațiul care ne-a rămas vom realiza din nou alt model. Din urechiușa șnurului ne vom prinde, vedeți, cu firul, prinzând de un fir din țesătura pe care am realizat-o la petală mai înainte. Și coborâm tot așa, lăsăm o buclă, 2 și facem această țesătură în zigzag. Dacă vă plac tutorialele mele, vă aștept cu comentarii, cu like și să le distribuiți prietenilor dumneavoastră. Mergem până jos cu această țesătură în zigzag. Vedeți, eu am terminat. Acum mi-a rămas un pic de spațiu dintre cele 2 fire de la început în orizontală, să nu rămână spațiu. Mai fac un pic ca o fel de bridă dublă, ca să nu rămână urât cele 2 fire. Și vom face câte 2 puncte de feston, prinzând 2 fire. Din țesătura care am făcut-o noi. Sunt 2 fire, practic grupul acela care se formează. Și facem 2 puncte de feston stânga-dreapta. Deci ne mutăm stânga-dreapta și vom merge așa până sus, în vârful petalei. Deasupra, vedeți, ieșim cu firul prin șnur și acesta este modelul, umplutura. Vă mulțumesc frumos că ați rămas alături de mine, ne vom vedea la următorul tutorial. La revedere!